Salut! Azi vă voi învăța cum să vă faceți o pisică îmblânzită. Bun. Eu am aici una. Bine. Nu trebuie deloc mișcări bruște. Și până la urmă veți da așa pe ea. O să o las pe ăla de capac de bebe. Așa o lasă-mi. În fine. Dar pasă e că pisica se îmblânzește greu. Uite, vedeți, fără mișcări bruște. Și o vom îmblânzi până se va schimba. Bine, poate să o vezi mai mult la pisică, fiindcă pisica se îmblânzește greu, trebuie să dai cu peștele până nebunești. Durează mai mult. Uite, da. Uitați. Așa arată o pisică îmblânzită. Și vine după voi mereu. Uitați. Ca un câine. Parcă ăsta, virgulă, câinele vă și apără de careva în voi. Puteți să vedeți asta pe multiplayer. Bun. Asta a fost tot. Noi ne vedem data viitoare și ne vedem. Pa!